Bună, bine v-am găsit la un nou video! Și astăzi e un video cu mâncărică. După ce aici e oaie. Ăsta. Aoleu. Da, e sigur 7. Nu, 3! Ia să fac cu semn. Nu, 3-ul îmi da de o parte. Oh, da, i-a picat. Uitați ce i-a picat. Un slime. Slime. Zice eu. Ia, dă-mi un pic eu, bă. Uite cum poți să-l faci. Ia uitați. Te întinde. What thing? Hai să trecem la următorul. Nu, trebuie să-i lăsăm fac mult. Acum eu iau. Sper. Mai sunt, nu? Sau 7? 7. 4. Cozonacul! Cozonacul i-a picat. Cozonacul. Uite, uite! Oh, da! Cu ciocolate. Deci uitați, mi-a picat un cozonac. Cu nucă. E mult zahăr. Ia gustă. Cum e? Bun. Facem schimb? Vedeți ce mi-a următorul? Ia, hai. Da, a rămas 1, 5 și 2 și 7. Și 1. Ah, da, am zis. Hai, o băieți. Hai, ia. Cu ochii închis. Ce-ai luat? Păi bine, mă, eu. Nu! Hai, eu vezi, una, măcar nu mai o ingi un pic. Nu! Nu o ing. Nu mai ing. Înguța să e bună. Zac! Nu e bun. Nu! Ia din nucă și soco. Dacă o să mai pierde nucă și soco. Acum ține ea. Ai luat. 2! Numărul 2. Da! Tu te-ai uitat! Nu m-am uitat. Da. Ia uite. 2, 1. 2. Hai, iau următorul. Hai să trag eu. Oh, da. Tu ai luat! 1! Banana.
a picat apa. Și ultimul 6. Mai 6 nu mai e. Pa! Pa! Să ne vedem data viitoare! Adică poate să vă așteptăm mâine sau încă o zi azi. Pa! Pa! Acum e încheiat! Pa!